După incidentul din aprilie, Ana a continuat să alerge. În același loc în care a fost atacată în primăvară, acum și-a găsit sfârșitul. A venit un băiat cu bicicleta să-mi spună să sun la 112 ca să vină acolo, că a mâncat-o câini. Și când m-a dus acolo, pe urmă a venit și poliția, era deja moartă acolo, decedată. A sunat și dimineața la ASP atunci când a fost cu câinii, când am plecat de aici, și a zis că nu au program. Revolta se citește în ochii celor care locuiesc în apropiere de locul în care s-a întâmplat tragedia. Numeroasele lor sesizări sunt luate în seamă abia acum, după ce câinii de lângă lacul Morii au omorât o femeie. Săptămâna trecută am avut un câine foarte mare care era liber pe stradă și care putea să atace orice copil, orice persoană de pe stradă. Am sunat la 112 în dispecerat. După ce m-au plimbat prin diverse servicii, jandarmeria m-a întrebat: este cineva mușcat? Este sânge? Dacă e cineva mușcat, intervenim. Dacă nu, vă facem legătura la ASPA. Să știți că vin mașini, eu am văzut cu ochii mei mașină pe lacul Morii, cum a venit dubă și a deschis duba și 20-30 de câini le-a dat drumul din mașină. Eu personal am sesizări începând cu 7 decembrie, nu știu de restul vecinilor, din 7 decembrie este o lună jumătate, un câine dacă prindeau pe zi, femeia asta era în viață și copilul avea o mamă. Mi-au mâncat aripile la mașină, mi-au mâncat contra aripa, mi-a făcut mașina pe față praf. Eu am un copil mic de 4 ani. Dacă mie mi iese din curte și vrea să stea puțin în fața porții și îl prinde acest câine, ce se poate întâmpla? Dar nu s-a făcut nimic. Tragedia de ieri a adus echipele ASPA pe terenul de lângă lacul Morii. Angajații instituției, polițiștii locali și jandarmii au încercat să prindă câinii din zonă. Au fost capturați până acum doar 4 câini și 4 pui. Din păcate, această situație se poate repeta oricând într-o zonă de acest fel, în lipsa unor măsuri și a unui efort comun al tuturor instituțiilor. Ultima dată când echipajele ASPA au fost în locul în care s-a întâmplat tragedia a fost pe 18 ianuarie. Câți câini ați ridicat pe 18 ianuarie? Această acțiune s-a finalizat fără capturări, din păcate, deoarece la momentul ajungerii echipajelor noastre aici, câinii nu au fost găsiți. Vorbim de o singură mașină, aia a fost singura acțiune. O mașină. Eu altceva n-am văzut. Să ne arate acțiunile deprinse, sutele de câini, zecile de acțiuni. ASPA susține că a capturat anul trecut 10 de câini din zona lacul Morii și că are dovezi că a cerut sprijinul polițiștilor. Aceștia ar fi împiedicat chiar echipele ASPA să captureze câini în zona pistei de biciclete, arată unul dintre documente. Astă dimineață erau aici un câr de câini. Erau în jur la vreo 15-20 de câini erau. Da, ASPA era aici care spune. Erau unde? Erau 3-4 mașini erau. Vin odată la un an. Din aprilie ei n-au mai călcat pe aici. Sunt câteva zeci de metri între zona în care a fost găsită femeia și această groapă de gunoi improvizată. Un loc în care animalele fără adăpost vin de cele mai multe ori să caute mâncare. Pui camere de luat vederi pe stâlpi, aflați chiar pe drumul la roșu, acolo în proximitate. Vezi cine aruncă gunoi, vezi cine intră pe suprafața respectivă, vezi cine lasă câinii liberi. Primarul Ciprian Ciucu a reacționat abia astăzi pe Facebook cu o postare în care acuză ASPA că a trecut de la eutanasierea câinilor la campaniile de conștientizare și astfel animalele s-au înmulțit. Adăposturile sunt pline, iar echipele ASPA au fost reduse, susține primarul, așa încât numai o acțiune de capturare și eutanasiere de amploare mai poate rezolva lucrurile. Conștientizarea e însă importantă, sunt de părere ONG-urile, care organizează campaniile de sterilizare în masă. Însă nici sterilizarea, nici eutanasierea nu sunt o soluție, atâta vreme cât nu se aplică legea. Poliția locală nu dă amenzi ca să nu supere electoratul. Trăim într-o țară în care politicienii vor face mereu subiect de campanie electorală din câini fără stăpân. Prietenii Anei au venit astăzi să alerge la lacul Morii, așa cum obișnuia ea. Ea a mai trecut prin această tragedie, a trecut peste, n-a dat vina pe nimeni, câinii nu sunt de vină, autoritățile, oamenii. Noi trebuie să ne sterilizăm căței, noi trebuie să-i protejăm, noi trebuie să facem o schimbare. Nu mi-este frică să alerg. Polițiștii au mai ridicat astăzi probe, iar medicii legiști au făcut autopsia. Ana Oroș avea 43 de ani și era mama unui băiețel de 11 ani.